Bine ați venit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru perioada cuprinsă între 27 iulie până pe 2 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, cu precizarea că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să vă mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți aici, care mă susțineți prin fiecare like, prin fiecare comentariu și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți aici poate pentru prima dată, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă și abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragii mei din Săgetător, haideți să vedem ce este important de știut pentru următoarea săptămână cuprinsă între 27 iulie până pe 2 august. Ce trebuie voi să știți? Care este energia acestei perioade pentru dragii mei din Săgetător? Să vedem. Opa. Ia să vedem. La voi au ieșit 3 cărți. Dragii mei, se pare că este o perioadă în care posibil să aveți un succes vis-a-vis de, nu știu, un litigiu, un proces, o discuție importantă în care voi veți triumfa, să spunem așa. Cum veți triumfa, și asta este important, pentru că ceva va ieși la lumină. Și asta cred eu că este un lucru important. De ce? Pentru că există o informație care va lămuri o situație, există un document, există o declarație care pentru voi va fi foarte importantă. De asemenea, putem vorbi, dacă nu e neapărat un proces legal, poate, nu știu, putem vorbi de o neînțelegere, o dispută, o diferență de opinie sau pur și simplu o situație tensionată care necesită o clarificare. Acest triumf îmi arată că această situație se va depăși, un obstacol, se va obține un rezultat poate favorabil sau o recunoaștere sau pur și simplu să ai sentimentul ăsta că în sfârșit ai ieșit învingător din această situație. Așa cum am mai spus, această revelație importantă vine cu informații, cu clarificări sau un adevăr care pur și simplu schimbă perspectiva întregii probleme sau întregii situații cu care voi vă puteți confrunta. Așa că voi, dragilor din Săgetător, porniți în această săptămână într-adevăr cu ceva tensionat sau cu ceva ce trebuie lămurit, rezolvat, totuși energia nu rămâne acolo, lucrurile cumva evoluează favorabil pentru voi, iar la final apare o clarificare importantă care vă va permite să înțelegeți de fapt ce se întâmplă cu adevărat. Ce este iarăși important și vreau să menționez aici este că succesul nu vine doar din faptul că ai câștigat și gata, ci din faptul că voi veți înțelege ceva important, ceva esențial. Da? Pentru că uneori adevărata victorie de fapt este să vezi o situație mult mai limpede. Da? Așa că chiar dacă la început poate exista un pic de tumult, așa, o confruntare, un pic de disconfort, să știți că finalul este unul constructiv pentru că voi veți înțelege ceva ce poate înainte vă scăpa și acest lucru vă pune într-o poziție mult mai bună. Mergem mai departe și haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Săgetător?
în perioada 27 iulie-2 august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Bun. Și avem o regină de monede, zodii de pământ, un 5 de cupe, un 4 de bâte, un 2 de cupe, ce frumos, și surpriza săptămânii. Ce pot să vă spun, nu știu de ce, cred că această situație, posibil, intuitiv o spun, să aibă legătură cu bănuții. Haideți să le și clarificăm și să vedem. Clarificăm, te rog, 5 de cupe pentru dragii mei din Săgetător. Clarificăm 4 de bâte. Clarificăm, te rog, 4 de bâte pentru dragii mei din Săgetător. Clarificăm 2 de cupe, te rog. Și clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem. Pe partea asta profesională avem un 3 de bâte care duce la o regină de monede. Zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, zodii pe care voi puteți să le aveți chiar în harta voastră astrală, pe ascendent posibil, sau putem vorbi de o altă energie, nu este obligatoriu, dar eu îmi fac datoria să vă spun. Ce îmi spune această regină de monede? Ca și rezultat îmi arată un succes, ceva stabil, că e o afacere, că e într-o managere a unui proiect pe care voi îl aveți într-un anumit domeniu, sau ne poate vorbi chiar de o persoană care este foarte respectată pentru competența sa, o energie care în general construiește lucruri durabile. Îmi vorbește de o stabilitate maximă din punctul ăsta de vedere profesional, ceva ce voi construiți și este sigur, dar cumva regina de monede vorbește în primul rând de organizare, de lucruri practice, faptul că voi știți să vă construiți stabilitatea din punctul ăsta de vedere profesional. Pe de altă parte, dacă vă implică în mod direct pe voi și voi vă regăsiți prin aceste descrieri, arată foarte multă competență, foarte multă organizare, știți să vă administrați bine poate propria afacere, știți să țineți lucrurile în ordine la un loc de muncă sau cumva reușiți să combinați foarte bine în această perioadă cariera cu poate responsabilitățile voastre familiale. De unde provine toate aceste calități, toate aceste energii? De la un 3 de bâte. Un 3 de bâte care îmi vorbește de ceva ce voi ați început cu ceva timp în urmă și care parcă începe să vedeți că aduce rezultate vizibile. Poate unii dintre voi poate v-ați ocupat să produceți un anumit lucru și să începeți să-l vindeți, de exemplu. Există un anumit succes într-un anumit proiect. Pentru unii este online, pentru alții este fizic. Cert este că începeți să vă dați seama că lucrurile încep să funcționeze și că chiar dacă este nevoie de mici ajustări așa în timp pentru, desigur, a continua, pentru a merge mai departe, totuși știți că trebuie să colaborați poate și cu alte energii, să faceți tot felul de parteneriate care în urma lor cumva să vi se permită creșterea, da? Să vi se permită extinderea, iar toate acestea duc la această regină de monede, la această stabilitate, la această organizare atât de bună pentru voi. Dacă vorbim de bănuți, avem un 5 de cupe. O stare de dezamăgire, totuși, vis-a-vis de o situație financiară. De unde provine ea? De la un 7 de bâte, de la un 2 de spade și de la un paj de spade. Dragii mei,
Posibil ca voi să fi avut în ultima vreme, aș spune, instinctul de a vă proteja resursele, de a vă proteja situația financiară, de a fi atenți cât mai mult la anumite cheltuieli, la anumite contracte care țin de bani, la menținerea unui anumit profit, în general de a vă proteja partea asta a finanțelor. Totuși aici eu am un doi de spade, ceea ce mie îmi spune că ați avut o situație în care posibil să fi trebuit să luați o decizie, dar tot ați amânat, tot ați evitat cumva, poate pentru că nu știați dacă cum să spun eu, să priviți poate situația cât mai clar. A fost ceva care v-a dus într-o stare de indecizie legată de bani sau de o anumită situație financiară. Poate că unii dintre voi nu știați, dom'le, ce fac, investesc, mai amân. Da? E vorba de o decizie la nivel de bani pe care voi ați evitat-o. Sau pe care posibil să... Nu doar că ați evitat-o, nu ați intrat foarte mult în interiorul problemei. Apare într-adevăr curiozitatea cu pajul de spade. Nu știu dacă zodiile de aer vă spun ceva, Gemeni, Balanță, Vărsător pe partea asta banilor, dar pajul de spade este renumit pentru curiozitatea sa. Faptul că voi la un moment dat ați spus, dom'le, dar ia totuși să văd ce se întâmplă cu banii sau ce se întâmplă cu situația asta sau unde ar fi problema. Pentru că ați amânat o perioadă, dar pe urmă a apărut instinctul ăsta de a fi curios. Asta v-a făcut pe voi să abordați respectiva problemă financiară mult mai activ și mult mai curios. Ați început să vă interesați, ați început să explorați cumva. Pe de-o parte, este bine pentru că lucrul ăsta v-a făcut să vedeți ce poate funcționa și ce nu, dar pe de altă parte, e posibil să vă fi asumat un risc prea mare, fără să vă planificați foarte bine dinainte și să fi luat o decizie pripită, care, din păcate, sau de ce nu, din fericire, și o să vă explic imediat de ce spun acest lucru, v-a dus în posibilitatea de a pierde niște bănuți sau de a pierde o ocazie legată de bani cu acest 5 de cupe. Ce înseamnă asta? Că ori nu ați fost total pregătiți și va apărea o cheltuială neașteptată sau va apărea rezultatul unei anumite investiții pe care voi ați făcut-o nu tocmai bine gândit, să nu vă aducă acel profit pe care voi l-ați fi așteptat. Sau pur și simplu să fi pierdut, să pierdeți niște bănuți dintr-o tranzacție negândită îndeajuns. Ce înseamnă asta? Că în următoarea perioadă voi veți evalua, veți fi nevoiți să evaluați situația și vă veți da seama, desigur, că deciziile de acum încolo trebuie să fie mult mai prudente. Mare atenție pentru nu vă lăsați pradă pesimismului. Nu evitați acum orice investiție nouă, pentru că e posibil ca voi să vă concentrați doar pe această pierdere și nu pe potențialul care a rămas în spatele altor idei sau altor situații care chiar ar putea să fie de bun augur pentru voi. Asta este avertismentul cu care vine această carte. Analizezi de ce s-a întâmplat, cum s-a întâmplat, luați-o ca pe o lecție și aici intervine din fericire. Ideea asta care o folosesc, nu când ni se întâmplă ceva rău, zic, uite băi, din păcate nu mi-a ieșit. Dar poți să spui și din fericire, de obicei, și știu că mulți dintre voi o să mă contrazică, dar am un argument foarte solid și anume, de multe ori ni se întâmplă și mie mi s-a întâmplat și cu siguranță vi s-a întâmplat și vouă, cel puțin o dată în viață, să ți se întâmple un lucru rău care de fapt venea cu o lecție importantă. Și imaginați-vă că această istorie, această, cum să spun eu, energetică pe care eu v-am spus-o și care mi-o prezintă mie cărțile, dacă nu te-ai fi grăbit, dacă ai fi fost poate un pic mai atent, da?
nu s-ar fi ajuns la acest 5 de cupe. De multe ori se întâmplă ca cele mai tari lecții și cele mai înțelepte lecții să le obținem pe calea aia grea. De asta spun că e bine câteodată să vedem și jumătatea aia plină a paharului și nu doar jumătatea goală, exact ca în acest 5 de cupe în care 3 sunt vărsate, dar de fapt 2 rămân pline. Nu le putem vedea pentru că suntem foarte atenți la ce s-a pierdut. Și cam asta este morala acestei cărți, aceea de a vedea totuși și jumătatea cealaltă plină. Bun, acum mergem mai departe pentru cei care vă aflați într-o relație. Și aici se leagă foarte mult de energia generală. Da? Cum îmi place mie să-mi spun, informația face toți banii. Un om informat este un om mult mai, vede lucrurile mult mai clar. Acum, revenind la, pentru cei care sunt într-un cuplu, într-o relație, avem un 4 de bâte. De unde provine el? De la un 4 de monede și de la roata destinului. Dragii mei dragi, pentru voi, cei care vă aflați într-un cuplu, mie mi-arată ori un eveniment important, poate chiar în sânul relației voastre, economie, nuntă, botez, nu știu, o celebrare la nivel de relație. De ce spun acest lucru? Pentru că avem totuși un 4 de monede care ne vorbește de o relație stabilă, chiar dacă uneori poate a trecut prin niște faze, să spunem așa, destul de rigide, dar este o relație unde s-a pus accentul foarte tare pe siguranță, pe confort, pe casă, pe bani, pe planuri în comun, pe lucruri concrete. Da? S-a creat așa un mediu foarte sigur și foarte stabil în relația voastră. Vine momentul cu roata destinului, care este guvernat de Jupiter și care, implicit trebuie să vă spun, Jupiter este planeta voastră care vă guvernează și care îmi spune că relația a trecut deja printr-o schimbare importantă. Poate că v-ați mutat, ați schimbat de domiciliu, v-ați mutat împreună sau poate ați schimbat, nu știu, cineva, unul dintre voi a schimbat de job sau a apărut un copilaș. Cumva relația a evoluat dintr-o experiență nouă, cum ar fi călătorie, proiecte comune, schimbări de stil de viață. Lucru care a dus la această stabilitate în viața voastră cu acest 4 de bâte, da? A făcut ca relația să fie mult mai stabilă, mult mai armonioasă. Așa cum am mai spus, puteți petrece în această săptămână o aniversare, un moment frumos împreună sau pur și simplu un proiect în comun pe care voi îl finalizați și apare sentimentul ăsta de siguranță, de încredere între parteneri. Așa că nu este rău deloc. Cei care sunteți singurei, avem un 2 de cupe, ce frumos, de unde pleacă? De la un 9 de spade și știu că pare un pic ciudat, dar dacă vorbim de cei singuri, voi ați avut o perioadă destul de lungă în care ați avut anumite temeri legate de o viitoare posibilă relație sau legată de propria voastră capacitate de a iubi. V-ați temut că veți fi respinși, poate ați avut o anxietate legată de viitorul vostru din punctul ăsta de vedere sentimental. Sau poate pur și simplu v-ați gândit prea mult la trecut, la greșelile de acolo. Ideea că în acest moment avem un 2 de cupe, asta îmi spune că brusc a apărut în viața voastră sau va apărea cât de curând o relație promițătoare sau dintr-o prietenie foarte profundă se poate trece la un alt nivel. E posibil să aveți întâlniri în care să descoperiți că de fapt sunteți compatibili cu o altă energie. Există un moment pentru voi în această săptămână ca voi să explorați, să ieșiți din toată această stare de 9 de spade. Ieșiți cumva din blocajul ăsta care v-a făcut să nu vă deschideți către ceilalți. Și asta este un lucru important.
Da? Singurul avertisment, să-i spunem așa, dar fiindcă trecem de la o extremă la cealaltă, este acela de a nu idealiza totuși persoanele și a nu aștepta că perfecțiunea să apară în viața voastră. Pe de altă parte, totuși nu vă aruncați foarte repede emoțional fără să cunoașteți foarte bine persoana. Este adevărat, veți simți o conexiune cu cineva și va fi reciprocă, dar în același timp e foarte dificil să treci de la o extremă la alta fără să treci prin perioada aia tranzitorie în care într-adevăr să înțelegi exact cam ce-ți dorești, cel puțin pe planul acesta sentimental, îmi cer scuze. Surpriza săptămânii o aduce un cavaler de monede. De unde credeți că provine? De la un rege de spade. Avem aici atât zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, cât și zodii de pământ care predomină, trebuie să vă spun, această lectură, Taur, Fecioară sau Capricorn. Ce îmi spune asta? E posibil ca voi, dragilor, să nu știu dacă vă vine vreo veste, un rezultat de la o instituție de stat, de la o persoană de stat, de la o anumită autoritate, cineva care are un cuvânt important de spus și asta va fi surpriza în această săptămână. Nu este de mirare pentru că vedem foarte bine aici, avem parte de o revelație foarte importantă, de o informație care într-adevăr a ajuns destul de greu la voi, pentru că totuși cavalerul de monede, cum bine știți, este cel mai lent cavaler, dar cel mai stabil, adică ce va ajunge la voi să știți că vă va da vouă posibilitatea să înaintați, da? Să mergeți înainte, așa, pas cu pas, dar să ajungeți la un rezultat sigur și până la urmă responsabil. Și vă va face pe voi să fiți și mai perseverenți, și mai disciplinați. Este o surpriză nu neapărat plăcută, cât utilă pentru voi. Și acum, haideți să vedem ce ne spun șoaptele oceanului, care e mesajul pentru voi, dragilor, din Săgetător, pentru următoarea perioadă, 27 iulie, 2 august, care este mesajul pentru dragii mei din Săgetător. Ia să vedem. Și dacă numărul 3, 8, 11 sau 38 vă spune ceva, acest mesaj, dragilor, pentru voi vine în primul și în primul rând cu ideea de a lăsa în urmă ceea ce vouă nu vă mai este de folos. Ce ne spune în sine mesajul ad literam? Că o schimbare se îndreaptă către voi. Trebuie să cultivați un spirit de aventură, astfel încât să puteți vedea și să valorificați noile șanse, noile oportunități care apar. Mai așa, pe înțelesul tuturor, mesajul este unul foarte optimist și eu spune că vorbește exact despre ce vă povesteam un pic mai înainte, despre tranziție, despre deschiderea către nou. Aș spune că prima idee este aceea că schimbarea, indiferent cum este, inevitabilă. Adică nu întreabă dacă o dorești sau nu, și pur și simplu spune, domne, vine această schimbare. Însă, felul în care voi o veți trăi depinde foarte mult de atitudinea voastră. De aceea se insistă asupra spiritului de aventură, care cu siguranță vouă nu vă lipsește. Zodia Săgetător este renumită pentru faptul că are o minte deschisă, care are o minte către cunoaștere, către a vedea lucruri noi, către a învăța lucruri noi, și eu cred, cu siguranță am certitudinea că mulți dintre voi veți accepta cu deschidere această schimbare care vine în viața voastră. De asemenea, e un îndemn de a fi curioși, de a nu vă teme să ieșiți dintr-o anumită rutină, de a privi această schimbare ca pe o șansă și nu ca pe o amenințare.
De asemenea, dacă ar fi așa să trag o concluzie finală, aș spune, pe lângă faptul că trebuie să lăsați ceva din trecut în urmă, să priviți cu mai multă încredere spre ceea ce urmează să vină, schimbarea pe care o va aduce viața chiar vouă poate să vă deschidă uși care poate până acum nici măcar nu le-ați fi luat în calcul. Așa că, cum îmi place să o spun și o repet de câte ori am ocazia, dragii mei, cărțile prezintă energiile, indiferent că sunt de oracol, indiferent că sunt de tarot, indiferent că sunt de Sibila, indiferent că sunt de Lenormand, ele prezintă energiile, dar, desigur, fiecare decide ce să facă cu aceste energii. E ca și cum am spune, nu, acea pildă Dumnezeu îți dă în mână, dar nu-ți bagă și în gură. Depinde ce faci tu cu ce îți spune Dumnezeu în palmă. Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.